sunt Deni și azi vom juca un episod de Minecraft cu, îl știți doar? Mihaiți. Așa, și vom intra pe un server care am mai jucat. Așa, noi ne vom juca online. Și nu uitați să vă duceți pe canalul lui Mihaiță. Să vă abonați și dați like. Și la mine nu uitați neapărat. Așa. Uitați-l pe Mihaiță, ce nume și mai pus. Uitați unde, la ușă. Bă, Mihai, hai. Asta se încarcă. Haide. Știți casa, v-am mai arătat într-un episod, parcă sau alt. Haide, mă. Parcă nu știți, nu știți. Am dat din tine în greșeală. Chide, mă, ușa. Așa, lasă, voi omora ce zombie. Bun, mai este vreunul? Da, opa. Nu vreau să moară ăsta. Da, trebuie. Să intrăm, mă? A, trebuie să intre acum. A, mă, nu știu ce are. Nu știu. Am auzit odată coclo, m-am speriat, nu știu ce s-a întâmplat. Haide, mince. Uitați câtă tăpoarea. Păi... A, da, pune și tu câteva întrebări. A, nu vreau să merg. Hai, bă. Nu. A, da, și eu. Cine și ne-am pățit. Da. Vrei? Nu, mersi, că am multe. Am Da, un să cufăr plin aproape. Să vă arăt și al doilea etaj, nu știu dacă l-ai făcut. L-ai făcut? Da. E doar pământ gol. Al doilea etaj? Da. N-ai mai pus nimic, mi se pare. Tu unde ești? Sub tine. Adică Păi deasupra n-ai zis- ta. Unde, mă? Alibec. Dar de ce am așa puțină viață? Mi-e și foame. Brânză, Bă, te-a mor. omorât un spider. Ce ai, mă? Te-a dat afară. Te dă afară. Trebuie să intri iar. Pare pe 5 luni? Prostie. Ți-am zis? O, da, uite, mai am un cufăr aici. Așa. De gaming sau de Minecraft ne puteți lăsa în comentarii și pe canalul meu și pe canalul lui. Și nu uitați să vă abonați. Și să dați like. Am mai zis odată, dar reamintim De ori nu oamenilor. stric. De două ori nu stric. Faci, mă, scrie mesaje. N-am intrat, mă. Ce puțin. Și nu contează. Dar nu mi pare. Poate mă fac să ies. Ai ieșit afară. Bă, tu nu vezi left? Facem o pauză și ca să ne revenim. Bun. Lăgui la mine. Da, m-a respawnat, fiindcă am murit din cauza lui Spider-Man. Da, e șmecherul gen de game. Te respawnat, nu? Așa, în ce parte parcă era? Ca să cam uitat. Stai încolo, drept. Nu, stai. Nu ar de Dunăre? Încolo. Da. Facem un salt? Hai. Hai, mă, hai. Ați văzut, mă, am zburat. Un survivor. Așa. Hai Dar că de te ce, aștept. frate, că era seară să mor eu. 2 zombi la ușă, ne liniștim. Hai, vezi drumul? Nu văd nimic. A, gata, îți văd numele. Ai văzut? Norocul meu și al tatălui Amin. Doamne ajută! Repăți-mă. Așa. Văd niște luminițe. Deci, noi vom mai face episoade de Minecraft, dar doar dacă vă abonați. Mor. Ne lăsați mesaje Unde ești, unde ești? Nu te văd. Unde ești casă? aici. Nu te mai văd. Și-ai lăsat topoarele în apă, ce le-au eu. Ăla prost. Tu te bați cu un zombie, eu ți-aduc un zombie. Facem cu kit. Da, cuș. Da. Sper că te dau afară din server. Ce-ți trebuie? Atâta, am găsit doar 3 topoare. Parcă aveam 4. A, da, am mai luat eu încă unul, da. N-avem foarte multe. Nebunul. O, ceai, băi. E mine. Ceaiul nu se bea acum. Nu, se bea dimineața la ora 1 și 2 minute. Nu? Da. Așa, vă mai spun încă o dată, nu uitați să vă abonați. Dacă Și vă să dați like. Încă o dată.
Să spun asta până, dacă vă plică nu dați like, atâta vă trebuie. Vă bagă Și am văzut sperieți. că la ultimul episod al meu de Minecraft am avut vreo 50 de vizionări. Nu mi-a venit să cred. Și Mihaițu a avut vreo 55, m-a trecut, dar Asta e viața. aș vrea că să-l întreg de data asta. N-ai Să șanse, fiu mai șmecher ca puștulică. el. Puștulică. Bă, Ce? când se face zi... Stai că n-am... Plecăm la vânătoare? Nu, mergem vânătoare după de lemn. pătici? Mergem... După lemn? ne luăm topoare. Fiecare cu toporul lui nu pasă. Da. Da, unde sunt toate topoarele, frate? Eu vă trec În de acolo. cufărul ăsta. Ăsta. Mititierul? Nu. Ba da. Ba nu. Bă, dacă nu, te omor. Ne-am păcit. Nebunul. Ho. Dă-le. Da, și topoarele mele acolo, mă. Dar tu ai doar 3 sau 4. Tu nu vezi că n-am luat nicio topor, ai Ia nebunit? arată, stai, ia de acolo. 1, 2, 3, 4, bine. Îți dau 2 topoare și gata, ne-am păcit. Nu-mi pasă, să aveai doar 4. Bine, îți dau Ce? 2 topoare înapoi. Sunt în cufărul celălalt. Bing bang, Gata. gata. Câte ai? Arată. 4. 1, 2, 3, 4 dacă te interesează. Și pune... Să pun ce, bani? Cam... Așa. Deci cam plecat cu ceaiul. Da, mai vrea tu. Hai mă, vrei să ne batem aici să facem un box. Da, stai să vedem. Hai, mă, Trebuie hai. să mergem la vânătoare. Așa, mi-am luat vreo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 topoare. Să mor tu? Să mor eu. Și am mai luat 1, 2, 3, 4. Bă, dar nu mai lua! Fă-ți! Mă. 3 topoare. Fă și tu topoare. Bă, dar eu nu aveam 4, cred că aveam vreo 5. Și unul prin apă. Deci am luat doar 4. Lei, Hai, mergem. Dar de ce nu mai îmi pare mai multe topoare? Nașpa. Hai 4, gata. Dar nu mi apare aici, adică tu nu. Da, să-l consum pe asta iau altul. Zombie, ce-ai făcut, mă? L-am omorât. M-am jucat pe mine de frică, n-am văzut. Ce-ai făcut? Ai făcut gărduleț, dar nu le-ai terminat. Da, închide ușile. De ce? Tu intru zombie, le-ai închis? Mă, scufund. Da? Bun, hai, vină. Ajutor, mă omoară zombie. Oh. Zombie în față. Dau înapoi. Așa. Unde ești, frate? Bun. Bun. Da. Ne urcăm aici. Nu văd. Op. Unde suntem, frate? Eu nu văd nica. Zombie. Arcaș. Ce să-ți fac? O iau la tulială. Iau. Din ala care bubuie lângă casă. Hai, păcăleală. Hai. Până stai, mă, cu minte, Arcaș a mărit de 2 bani și 4 stele. Nu, ce să faci? Hai, mă, hai să ne batem acum. Acum am tupeul să stau în fața ta. Acum tu nu mai ai tupeu să stai în fața mea, a? Cine? Arcașul ăla prost. Ca tine. Hai cu tu, hai. Hai. O, nebunul. Voi dacă ne încurajați pe noi vom face mai multe episoade de Minecraft. Da, canalul meu se cheamă Cărămidar Mihaiță și al lui nu vreau să-i spun că se... Bine, îi spun. Îl cheamă Denis Cărămidar, Mihaiță Cărămidar. Dacă vreți să ne căutați, nu uitați. Merg încet. Și ascunde puștiu. Crezi că mă păcălește? Arăți mai rău ca bunica după ce face baie. Și bunica lui e foarte urâtă. Zici că e din anii 1900. O luptat cu Ecaterina. De azi. Nebunul! Îmi pare rău pentru asta. Noi vom termina și ne vom revedea data viitoare cu un alt episod de Minecraft sau alt gaming. La revedere! La revedere!